Cumpărătorul de suspine. Convoi de robi mânat cu aroganță trecea greoi ca un talaz în spume. Toți fără Dumnezeu și fără nume, fără popor și fără de speranță. Dar toți nepăsători și puși pe glume. Cu suflet orb, lipsit de conștiință, treceau spre târg cântând refrene stranii. Și-n amăgirea fără de căință, un singur chip, o singură ființă avea suspinul tragicei pierzanii. Era o sclavă cu un chip de ceară, cu ochii mari, cu fruntea încrețită. Din cuibul părintesc ademenită, nu lanțul îi era acum povară, cât visul ei din anii de fecioară. Mergând prin colb, ea se vedea acasă, se revedea în dulce amintire, lucrând la zestrea sfântă de mireasă, cu gândul dus în zarea vaporoasă, spre tainicul neîntâlnitul mire. Au fost ani dulci în casa cea bătrână și clipele zburau ca o părere. Dar într-un ceas de seară, la fântână, îi apăru un prinț cu grai de miere, cu pieptul strălucind de juvaiere, și ea fugi cu el ca o păgână. Apoi, curând, ca sclavă de vânzare, pornim convoi pe drumuri neîntoarse, pe când măicuța ei, cu pleoape arse, o căută prin târguri și oboare. Fetița mea, neprihănită floare! Vai, ce-am făcut, șoptea în lacrimi sclava, cum de-am crezut minciuna care-mi bată, cum n-am simțit în cupa ei o travă. Dar adevărul, adevărul unde-i? Ah, adevărul, Doamne, când se arată? O, adevărul e un vis. Dar iată, oprit în drum, un tânăr o privește. Se uită lung la ochii plânși feciorul. Suspinul ei îl prinde ca într-un clește. El face un semn, convoiul se oprește. Din nori de colb se arată negustorul. O liniște ca de mormânt se face. Ce preț? Întreabă tânărul în șoaptă. Pe fața lui e o milă și o pace. El dă o pungă omului rapace, dar omul șarpe râde și așteaptă. Cumpărătorul mâna-n brâuș afundă și pungile răsar fără zăbavă. Se uită lacom vipera hulpavă. Copila încearcă taina s-o pătrundă. Atâta aur pentru o biată sclavă. Deodată negustorul, om de piață, pe tânăr de o număr îl cuprinde. O inimă pe aur nu se vinde, îi spune încet. Da, mila ei te prinde, suspinul ei te doare și te îngheață. Ei bine, iată, viață pentru viață. Stă tânărul și un cuvânt nu spune, și nimeni nici o șoaptă nu îngână, căci n-a mai fost asemenea minune. Iar sclava simte în suflet o genune, se leagănă și cade în țărână. Când se trezi, era în libertate. Pe ulița cea largă, negustorul pornea din nou cu sclavii prin cetate. Și în locul ei, în lanțuri sângerate, era lovit cu biciul salvatorul. Cu prețul vieții lui, dar cine-i oare? Șoptește fata în plâns, smulgându-și părul, și un tinerel de undeva răsare.
Cum? Nu știi cine-i? Nu știu. Adevărul. Vai, adevărul printre sclavi, pe uliți. Convoiul piere în zări halucinante, iar fata vede acum pontifi, bacante, atleți cu lauri, cavaleri cu suliți și nobili cu sclipiri de diamante. Sunt liberă și viața-mi stă în față, desfășurându-și toată strălucirea. Dar ce ciudat, oriunde arunc privirea, văd numai măști pe suflete de gheață. Sunt liberă, dar unde-i fericirea? Și atunci porni în lume, dar cuvântul o întâlni deodată prin ogoare, căci i-a văzut un om cu chip de floare, trăgând un plug ce răscolea pământul, și el spunea o taină, o chemare. Veniți la mine, voi cei fără tihnă, veniți să ducem jugul împreună și veți avea în suflet de odihnă, căci jugul meu e pace și cunună. Era cumpărătorul de suspine, cel ce a plătit cu viața, adevărul, iar fata alergă să îi se închine și ca ștergar să-și despletească părul. Și în juc cu el află ea fericirea, căci adevărul sfânt te face liber, ca liber să primești sau nu iubirea.